Călătoria asta este frumoasă când auzi călătorie sau cum spun americanii, journey, da? Nu trip, journey. Atunci oricui plac călătoriile. Mie îmi plac la nebunie, de exemplu. Iar toată călătoria aceasta, oamenii sunt dispuși să o parcurgă, însă necesită schimbare. Nu poți să pornești în călătorie și să ajungi la finalul ei același om. Înseamnă că n-ai făcut-o, înseamnă că ai rămas fix același om care a pornit în călătoria respectivă. Pe de altă parte, la finalul fiecărui drum e oglindă. Vrei, nu vrei, ea există. Dacă te uiți în ea, vei regăsi sau vei vedea omul care ai devenit făcând călătoria aceasta. Acum, ai făcut călătoria așa cum ar fi fost necesar și util pentru tine, o să-ți placă de tine când ajungi și te uiți în oglinda aia. N-ai făcut-o așa cum trebuia, atunci nu o să-ți placă. Sunt unii oameni care se plac așa. Sunt unii oameni care consideră că nu au nimic de îmbunătățit. Sunt unii oameni care consideră că sunt foarte buni comunicatori. Mi s-a întâmplat mie să văd pe scenă un om care a vorbit strict despre compania lui, deci n-a spus nimic, informații pe care le puteam afla și de pe internet, și apoi mi-a spus: Laura, ai văzut? Mi-am dat doctoratul în public speaking. Orice i-aș fi spus, n-ar fi avut valoare. Am zâmbit. Dacă nu-i dorința în tine, atunci nu ai cum să schimbi ceva. Am întâlnit și oameni refractari. Am întâlnit și oameni care nu erau dispuși să facă efortul, pentru că iese un efort. E un efort cu tine, e o muncă, nu? Continuă. După cum am găsit și oameni care, într-adevăr, și-au dorit atât de mult, au fost atât de motivați să ajungă, și de obicei oamenii care sunt foarte motivați au o mare problemă. Nu se mai simt bine la jobul lor, nu se mai simt bine în mediul lor, nu performează, de exemplu, oamenii din vânzări nu reușesc să treacă de un prag. Și atunci când au intrat în călătoria aceasta cu mine, că uneori văd lucruri pe care ei nu le văd, au spus: fantastic, nu știam că pot să fiu așa. E o mare realizare pe care o pot simți când văd satisfacția celorlalți și când îi văd că deja sunt pe drumul lor, pentru că nu au nevoie de mine toată viața lor.